Ania, Ania. suntem Monica și Cihun. și vă urăm bun venit pe canalul nostru. În sfârșit, a venit momentul pentru lecția 1 din modulul de coreeană pentru începătorii. Dacă vă doriți și voi să învățați limba coreeană împreună cu noi, abonați-vă la canalul nostru și urmăriți-ne. Cursul pe care vi l-am pregătit cuprinde 20 de lecții pentru începători. Fiecare lecție va avea atât vocabular cât și gramatică, iar la finalul fiecărei lecții veți avea câte o temă. Dacă vă doriți feedback-ul nostru privitor la aceste teme, tot ce aveți de făcut este să urcați poza cu tema voastră în comentarii și noi vă vom răspunde. Vom posta câte o lecție pe săptămână, astfel încât voi să aveți timp să memorați atât vocabularul cât și gramatica și să asimilați cunoștințele pe care vi le dăm într-un ritm lejer. Dar ca la orice început, vom începe cu alfabetul. Vom învăța alfabetul în 3 părți pentru a putea să-l asimilați cu ușurință. Astăzi vom începe cu vocalele. După cum v-a spus și Justin în povestea alfabetului coreean, vocalele în limba coreeană au la bază 3 elemente. Primul element este punctul, care reprezintă cerul sau soarele. Cel de-al doilea element este linia verticală, care reprezintă omul, și cel de-al treilea element este linia orizontală, care reprezintă pământul. Vocalele se clasifică în două moduri. După formă, le clasificăm în vocale simple și în vocale compuse și după elementul principal din compoziția lor. Dacă elementul este linia verticală, vocalele sunt verticale. Dacă elementul principal este linia orizontală, vocalele sunt orizontale. Această clasificare este important de reținut pentru că ne va ajuta la blocurile de silabe să știm cum să le situăm față de consoane. Haideți să începem cu vocalele simple. O să las coreeanul să le pronunțe ca să ascultați pronunția ca la mama ei acasă. A, Ya, O, Yo, I, O, Yo, U, Yu, I. După cum vedeți, unele dintre aceste vocale au câte două liniuțe, da? Practic, vocalele scrise cu două liniuțe sunt diftongii vocalelor scrise cu o liniuță. Avem aici A, Ya, da? Punem sunetul I înaintea literei. A, Ya, O, Yo, I, O, Yo, U, Yu, I. De asemenea, am mai observat că cursanții români mai au dificultăți la pronunția sunetelor O, Yo. Noi în limba română nu avem acest sunet, noi avem sunetul ă, care este diferit. Practic, aceste două litere se pronunță cu gura mai deschisă decât sunetul O. Este un sunet între A și O. Ascultați cu atenție diferența dintre ele. O, Yo, O, Yo. Da? Când pronunț O, Yo, gura este mai închisă. Haideți să le vedem și pe rând, ca să observăm și modalitatea lor de scriere. A, Ya. Vedem, litera A se scrie trasând mai întâi linia verticală și apoi linia orizontală. La fel și la Ya, linia verticală, liniuțe orizontale. Încercați și voi să luați notițe pe măsură ce vi le prezentăm. Acum vom observa pronunția, da? Poziția limbii în gură. A, A. Limba este în josul gurii. Ya, Ya. Limba pornește de sus în jos. O, Yo, O. Trasăm mai întâi liniuța orizontală, apoi cea verticală. Yo. Liniuțele orizontale, linia verticală. Pronunție. O, O. Limba este la mijloc. Yo, Yo. Limba pornește de sus și se duce spre mijloc. O, Yo, O. Liniuța verticală, linie orizontală.
liniuțe verticale, linie orizontală. Pronunție. O, O. Limba este la mijloc. yo, Yo. De sus spre mijloc. u, you, U. Trasăm linia orizontală, apoi liniuța verticală, linie orizontală, liniuțele verticale. Pronunție. u, U. Limba este în partea de sus. you, U. Limba rămâne în partea de sus și se duce spre spate. i, î, I. Acestea sunt sunete familiare cu limba română. I. Linie verticală. I. Linie orizontală. Pronunție. î, Limba este în partea de sus a gurii. i, La fel, în partea de sus. Acum trecem la vocalele compuse. Ele sunt compuse din două vocale simple. Avem în partea de sus vocale compuse verticale și în partea de jos vocale compuse formate din vocale verticale și vocale orizontale. Haideți să le vedem pe cele verticale. e, e. Da, aici este o problemă, cred că pentru toți străinii care învață coreeană, dar nu numai, cred că și pentru coreeni, pentru că seamănă foarte mult între ele, da? Avem aici e. Care este diferența dintre ele? Aceasta e. Primul e este format din o și i și am putea spune că este e închis. Al doilea este format din a și i și putem spune că este e deschis. Practic, gura este un pic mai deschisă. La fel și cu diftongii lor. E. Coreenii atunci când pronunță cuvintele repede au și dificultăți în a le deosebi. Pentru noi vă dați seama că este mult mai greu. Recomandarea mea este ca atunci când învățați cuvinte noi și cuvinte care conțin aceste vocale compuse, să le învățați ca atare cu pixul în mână, pentru că altfel nu prea avem cum să știm despre care e sau e este vorba. Haideți să le vedem și pe celelalte compuse din vocale verticale și orizontale. wa, wo, we, îi, we. La fel, aceste ultime trei vocale. We. Le auzim la fel, da? Aceeași recomandare ca mai sus. Când învățați cuvântul, învățați și care tip de e este în acel, care tip de ue este în acel cuvânt. Avem aici o vocală pe care am marcat-o cu galben. De ce? Pentru că este singura care se pronunță diferit față de vocalele din care este compusă. De exemplu, avem aici oa, e compus din o și a și se pronunță ca atare, da? Le pronunțăm ca un diftong. O, ui, îi, ue și ue, dar pe acesta nu îl pronunțăm oi, da? Ca vocalele din care e compus, îl pronunțăm ue. Acum haideți să le vedem pe rând. E, da? Sunt e și e cu gura mai închisă. Haideți să observăm și scrierea lor. Începem cu liniuța orizontală și apoi trasăm liniile verticale. La e, liniuțele orizontale, liniile verticale. Observăm pronunția. E. Limba este la mijloc. E. Pornim de sus și ne ducem spre mijloc. Trasăm prima linie verticală, apoi liniuța mică orizontală, apoi linia verticală. La e, linie verticală, liniuțele orizontale, linie verticală. Pronunție.
E. E. Limba este în jos, nu uitați, gura un pic mai deschisă. E. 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 Pornim de sus în jos. Wa. Wo. Oa. Mai întâi îl desenăm pe O și apoi pe A, deci liniuță verticală, linie orizontală, linie verticală, linie orizontală. Practic acestea se trasează ca literele din care sunt compuse. Și apoi O, la fel. Pronunție. Wa. Oa. Pornim de la mijlocul gurii spre jos. Wo. O. Din spate și spre mijlocul gurii. Wi. Îi. We. Observăm scrierea, da? La fel ca literele din care sunt compuse. Ui, îi, ue. Și pronunția? Wi. Ui. Limba este în partea de sus. Îi. Îi. Din spate spre față. We. Ue. La mijloc. We. We. Ue, ue. La fel aici observăm diferența între E și E. Cum ziceam că le pronunțăm izolat, da? În cuvinte e altă poveste. Ue, ue. Scrierea lor, liniuță orizontală, linie orizontală, liniuță verticală. Liniuță orizontală, linii verticale. La ue, liniuță verticală, orizontală, linie verticală, orizontală, verticală. Pronunție. We. Ue, din spate, din partea de sus spate către mijloc. We. Ue, din spate, mijloc, în partea de jos. Iar aici avem toate vocalele, da? În ansamblu. Haideți să le mai auzim încă o dată pronunțate. A. Ya. O. Yo. I. O. Yo. U. Yu. I. E. Ye. E. Ye. Wa. Wo. Wi. Îi. We. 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 Aici aveți ca temă două tabele cu exerciții, un tabel cu vocalele simple și unul și două cu vocalele compuse. Ce aveți voi de făcut ca temă este să faceți copiere, da? Ca la clasa 1, ca așa se începe învățarea oricărui alfabet. Practic completați aceste tabele și urcați poze cu ele în comentarii. Iar noi vă vom spune dacă ați scris literele corect. Aceasta a fost lecția despre vocale. Data viitoare vom intra și în prima parte a consoanelor și vom învăța să formăm primele silabe în limba coreeană. Ne vedem săptămâna viitoare la lecția 2. Annyeong!